suntem la operațiunea Băița, Căsuța și Văcuța pentru Jene Maria. La Dumnezeu, cumva că s-a rezolvat. S-a văzut Dumnezeu și am lăsat că a fost aproape. Familia Mangaragiu aici, uitați, ne-au pus să ascultă această Văcuță. Vă spun, și eu sunt din copii. Asta cu mult. Eu am 14 făcuți, 9 băieți și 5 fete. Stați cum se face lucru frumos, se face milostenie. Deci plecând de la o familie care a avut 14 copii, o făcuță de-a lor din cele două pleacă la o familie cu 5 copii și bolnăvera noastră, Jene Maria, care are leucemie, se dăm lăptic, ai nevoie de lapte. Suntem la casa de Jene Maria. Băieții noștri muncesc de zor pentru că avem un mare șantier, a ajuns și făcuța. Te-a spus și ghizochii. Ia uite, ce e mașina? Toată mașina e de acolo. Scândură? Da. Ce scândură e? Pentru casă. Dai să mă punem coasă mânca 8 și sus. Ia uite ce scândură mai aici. Și acolo sus și acolo sus. Placa. Și voi chiar vreți lapte? Tu vrei lapte? Da. Ți-ți place laptele? Da. Cu ce mănânci tu laptele? Cu cereale. Cu cereale și cu macaroane și cu orez, nu? Da.